Sfântă Marie, Maica Bisericii, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Am intitulat această conferință, această prelegere, șir de prelegeri, Robia digitală. În prelegerile anterioare, dedicate haosului civilizației moderne și crizei culturale fără precedent, născută la confluența progresului accelerat al tehnologiei de astăzi, cu interesele ideologiei neomarxiste, am subliniat la un moment dat actualul proces de tranziție de la o cultură a onoarei și a dreptului spre o nouă cultură a victimității. Noile generații de tineri sunt din ce în ce mai nepregătite să ia viața în piept. Oare de ce? Ce provoacă această slăbiciune sufletească a copiilor și a tinerilor? Mulți sunt chiar pe medicamente din acest motiv. Mulți înseamnă foarte mulți. Nu numai și în România mai nou, dar în Occident, în America, în țările occidentale europene, în America de Sud, deja este un fenomen de masă. Copiii sunt depresivi în masă și părinții pur și simplu constată lucrul ăsta și nu știu ce să facă. Apoi și nici ei nu-s bine. Propunem, deci, o reflexie creștină, sunt multe reflexii pe subiectul ăsta, una creștină pe această temă, plecând de la descoperirile recente în domeniul neuroștiinței lecturate teologic. Apariția bruscă a tehnologiilor digitale în viețile noastre a adus, telefon celular, internet, da? A adus o mulțime de binefaceri. Noi suntem prima generație îmbunătățită, enhanced, augmentată, de accesul liber la informație și de capacitatea de a comunica liber și gratuit, oricând, oricât și cu oricine este și el conectat la rețea. Oricând îi putem scrie direct președintelui pe Facebook, nu s-a întâmplat niciodată așa ceva până acum. Putem vorbi, nu știu, cu Elon Musk, cu cine, fiecare cu cine vrea. Pur și simplu îi scrii direct, oricărei persoane este conectată la rețea. Digitalizarea cărților a pus dintr-o dată la dispoziția cititorilor și studioșilor milioane de volume, multe gratuite sau la prețuri accesibile. Ca să faci un doctorat la Sorbona, ca să ai acces la anumite cărți. Totul fiind de mii de ori accelerat prin puterea de calcul și de asociere de idei a procesorului unui PC sau unui smartphone. Fiecare persoană dotată cu un astfel de aparat devine dintr-o dată un protagonist al pieței publice. Are acces imediat și nestingerit la vizibilitate publică totală. Asta nu aduce numai binefaceri, nu? Acum știm. Mulți copii și adolescenți sunt mai faimoși și mai influenți pe internet decât marile minți ale timpului nostru. Uitați-vă, nu știu, luați orice filozof cunoscut din România, uitați-vă cât îl urmează, ce putere de influență are, uitați-vă la topul influencerilor români. Să vedeți cine educă generația actuală. Generația actuală este prima generație care se educă pe anță. Mulți minori câștigă prin conturile de social media într-o singură lună, minori fiind, mai mulți bani decât părinților într-un an. Am văzut pe cineva care a declarat așa foarte liniștită și câștigă 4.000 de euro pe lună. 4.000 de euro pe lună. Și noi, dieceza, parohia, nu știm ce să ne facem. Unii dintre ei depășesc în audiență chiar radiouri și televiziuni întregi. Dacă informația este putere, democratizarea accesului la informație prin aceste mijloace de comunicare desăvârșește procesul democratizării, transferând puterea de influență culturală și mai apoi politică dinspre autorități înspre mase.
dar prețul este unul foarte ridicat. Eu am așa o vorbă de-a mea, faima se plătește cu sufletul, cu mântuirea sufletului, întotdeauna. Noile tehnologii digitale, cel mai faimos om din lume, Iisus Hristos, a știut lucrul ăsta și a dat viața. Da? Nu există faimă gratis niciodată. Este doar o aparență de gratuitate. Noile tehnologii digitale, cu aparenta lor inocuitate, neutralitate și gratuitate, vin la pachet cu o serie întreagă de capcane și dezechilibre, între care prima, foarte ușor vizibilă, este dependența, adicția. Capacitatea de seducție a acestei noi realități virtuale este colosală. Generația crescută de Mama TV, anii 70-90, găzduiește în propriile apartamente o nouă generație care viețuiește izolată mental în multiversul virtual, îngrijită îndeaproape, punctual, de tata internet, noul tată din ceruri, din cloud. Oricare ar fi numele lui, fiind idol, are mai multe nume, YouTube, TikTok, Insta, Facebook, etc. În goana lor furibundă, după validare și notorietate online, copiii și adolescenții acestei noi generații mai au foarte puține în comun cu valorile culturale ale părinților lor biologici, care stau în casă, încă. Sunt prima generație care se crește pe sine însăși, cum am spus, și își discerne singure valorile. După ce tradiționala dependență psihosocială de autoritatea familiei și a școlii a fost quasi total secționată de ideologii neomarxiști, extrem de activi prin rețelele social media. Dar această precoce emancipare a copiilor și a tinerilor se plătește cu un preț extrem de scump, cum am spus. Dependența de mediul care întreține tinerilor aparenta senzație de împlinire. O adevărată sclavie digitală. De asta am și numit ciclul de prelegeri robia digitală. Robie din care foarte dificil se mai scapă teafăr. Ca din orice altă adicție, ca din orice utilizare dezordonată, grav dezordonată a unui lucru bun. Internetul nu e un lucru rău. Dar când este utilizat excesiv și abuziv, devine ceva foarte, foarte rău. La fel ca oricare alt viciu de altfel, dependența de tutun, alcool, droguri sau jocuri de noroc, robia digitală în oricare dintre formele ei, fie că e vorba de dependența de social media, fie de dependența de jocurile video sau de pornografie, distruge viitorul noilor generații, ducând-o într-o stare de spirit jalnică. Și putem vedea tinerii îs oriunde, numai unde îs nu-s. Dezorientată, depresivă, inaptă de a face față până și celor mai firave provocări ale vieții reale. Biserica, creștinătatea, nu se confruntă din fericire, sau dacă vreți din nefericire, pentru prima dată cu astfel de comportamente patologice. Teologia spirituală, știința împlinirii desăvârșită a iubirii, ascetica, știința efortului de mântuire, și aretologia, știința vieții virtuoase, au distilat multe secole în urmă în înțelepciunea bisericii principiile și direcțiile de ieșire din acest impas. Scopul ultim al religiei, menirea ei de a fi, este tocmai mântuirea, eliberarea persoanei prinse în ghearele nemiloase ale răului. Dacă forma întrucupării răului în postmodernitatea noastră este într-adevăr diferită decât formele de dinainte, este tot atât de adevărat că avem de-a face cu același rău din vechime, Satana e tot Satana, și victima e ca de același om, omul este tot omul adamic de la început. Pentru a putea propune o posibilă soluție, e datoria noastră să cunoaștem atât principiile neschimbabile, interacțiunile naturii umane cu spiritul răului, care sunt mereu aceleași, cât și noutatea formelor de manifestare a acestora astăzi. Pentru că nu putem lupta împotriva unui dușman pe care nu-l cunoaștem. Putem lupta, dar vom fi învinși. Este important să ne ocupăm de această problemă,
deoarece mulți părinți ajung, din diverse motive, să recurgă la ajutorul ecranelor pentru a-și crește și distra copiii încă de mici. Telefoane mobile, tablete, televizoare, etc. Părinții însă trebuie să fie informați că această demisie a lor vine la un preț foarte ridicat. Chiar dacă reușesc să filtreze conținutul periculos pentru copii. Pentru că nu doar conținutul e foarte periculos, ci la fel de periculoasă sau poate și mai periculoasă este utilizarea abuzivă. Ne vom lăsa călăuziți în reflexia noastră de cursul Escravidao Digital, recent publicat online de părintele brazilian Paulo Ricardo de Azevedo, fondatorul platformei catehetice Cristo Nihil Preponere, nimic înaintea lui Hristos, care pleacă de la o abordare creștină, integrală a omului, ca ființă înzestrată cu trup, suflet și spirit, îmbinând descoperirile recente din domeniul neuroștiinței cu o profundă reflexie filozofică și teologică. Dacă psihiatria și neurologia cunoaște modul de funcționare a creierului, dacă psihologia ne învață cum să înțelegem psihicul, sufletul, religia creștină ne pune în contact cu puterea supremă a iubirii divine de a lupta efectiv împotriva răului, din suflet, psihic și din trup. Ne dă acces nelimitat la harul milostivirii dumnezeiești, la puterea dumnezeiască pe care Hristos o pune la îndemâna tuturor celor care cred și îi cer prin rugăciune. Actuala stare jalnică a societății și starea psihică generală a persoanelor pe ansamblu reprezintă un martor viu al insuficienței științelor actuale în contracararea răului. Răul este de natură spirituală și împotriva lui se luptă pe toate fronturile de atac ale dușmanului, inclusiv pe frontul spiritual. Toate științele sunt chemate să-și aducă aici aportul la salvarea omului, teologia inclusiv. Nimic nu poate dispensa omul de intimitatea cu Dumnezeu. De aceea, reorganizarea vieții plecând de la întâietatea lui Dumnezeu și armonizarea programului de viață cu planul lui Dumnezeu rămân singura soluție întotdeauna eficientă, după cuvintele celui mai, apropo, mare influencer al lumii, care este Iisus Hristos. Niciodată n-a fost vreun om de pe pământ mai influent decât Iisus și care ne-a dat soluția. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte vor veni. Prelegerea va avea 3 părți. În prima vom analiza aportul pe care îl aduc noile descoperiri ale neurologiei. În a doua parte ne vom concentra asupra întăririi și reorganizării vieții sufletești, adică a vieții virtuoase. Lăsând pentru a treia parte regăsirea vieții spirituale ca soluție eficientă, verificată sistematic și infailibil în viețile multor sfinți care au fost înainte mari păcătoși, dependenți de păcate grele și de vicii aparent invincibile. Augustin, de exemplu. Începem deci cu prima parte. Am spus că vor fi 3 părți. Astăzi facem jumătate din prima parte. Da? Cam atâta o să reușim să acoperim într-o oră. Prima parte se numește robia creierului și ține mai mult de neurologie și de psihiatrie. În introducere am spus că primul semn al unei utilizări abuzive a internetului sau a tehnologiilor digitale per ansamblu este adicția, dependența. Dacă am dorit să cunoaștem adevărul pe acest subiect, ar fi suficient să aruncăm o privire asupra statisticilor din propriile telefoane mobile. Uitați-vă că acolo scrie exact cât am stat la telefon. Cifrele sunt amețitoare. Când ne gândim că în urmă cu 25 de ani toate acestea nu existau deloc, ne întrebăm: ce am fi făcut noi cu tot acest timp dacă nu aveam internet și smartphone? Fiecare să-și răspundă. În deja îndepărtații ani 90, în Statele Unite, un tânăr petrecea în jur de 6 ore pe zi în fața ecranelor, consumând TV, muzică, jocuri, citind sau scriind. Actualmente,
Asta anii 90. Actualmente, în România, cifrele sunt aproape duble. Când nu dorm, tinerii sunt conectați permanent la aceste aparate de comunicare în masă, făcând mai multe lucruri deodată, zic multitasking, consumând imaginile și ideile propagate de mii de alți tineri în mediul virtual. Dar de ce stau atât de mult la aceste aparate? Ce ne învață despre aceasta neuroștiința, despre adicția de internet? Și răspunsul acestei științe este unul singur. Există un răspuns. Dopamina. Dopamina este, așa ca să ne imaginăm cel mai simplu, o substanță din creier. Un neurotransmisător care face legătura între neuroni. În privința utilizării ecranelor, nu numai conținutul poate fi periculos, ci pe lângă conținut mai există o problemă foarte serioasă. Vizualizarea unor lucruri intens dorite declanșează în creier dopamina. Dopamina este acea substanță din creier care se ocupă de poftă, de dorința de mai mult. Noi știm acum nu vreau să intru în discuția aceasta, o las pentru altă conferință, tot în acest ciclu, dar mai în spate, unde discutăm despre ascetică. Noi știm din ascetică cât de importantă este menținerea poftei sub control. Nu? Este una dintre principale, înfrânarea poftelor, este una dintre principalele principii ale vieții ascetice. Substanța care ne controlează instinctul de vânător, de urmăritor, de căutător este dopamina. Excesul, și ea este normală, naturală, nu poți trăiești fără, n-ai face nimic, ai fi o legumă. Excesul de dopamină însă ne introduce într-o permanentă frenezie a căutării, fără obiect. Mai întâi cauți cu obiect, după aceea dacă este exces de dopamină, nu mai te poți opri din căutare. Nu există niciun motiv să cauți. N-ai nevoie să cauți, dar nu te poți opri din căutare. Și asta, căutarea îți produce plăcere. Dopamina este substanța care se declanșează atunci când ne lipsește ceva. Atunci când o nevoie umană este în deficit și se cere satisfăcută. De pildă, când ne este foame, dopamina este cea care ne împinge afară să ieșim în căutarea hranei pentru supraviețuire. Fără dopamină n-am face nimic, n-am putea trăi fără ea, pentru că nimic nu ne-ar stimula spre împlinirea nevoilor fundamentale pentru conservare. Vânătorul n-ar vâna, plugarul n-ar ara, tânărul n-ar mai curta. Dopamina controlează mecanismul recompensei imediate. Ea te încurajează să faci ceva de la care știi că poți să aștepți o recompensă viitoare, dar nu îndepărtată, imediată, dar încă nu e aici. Acest mecanism poate fi însă pervertit, întors pe dos prin abuz comportamental. Excesul de dopamină provoacă dependența de comportamentul care o declanșează. Toți dependenții de substanțe chimice și consumatorii de droguri au acest mecanism de reglare. Apariția internetului de mare viteză a produs în scurt timp cea mai previzibilă, banală, dacă vreți, dependență, cea de pornografie. În scurt timp. Dacă vă uitați la statistici, la traficul pe internet, peste 60% din tot traficul de pe internet este pornografie. Peste 60%. Guvernele știu. De asta am făcut noi conferințe despre neomarxism. Guvernele știu ce se întâmplă și ar putea să pună preț pe pornografie și să n-aibă acces toată lumea. E scump, dar este un experiment. Cred probabil cel mai mare experiment din istoria lumii. Dar o să venim la asta un pic mai încolo. Milioane de oameni au devenit dintr-o dată dependenți de doza de dopamină furnizată zilnic de industria de divertisment sexual digital. Ceea ce până în anii 2000, că exista pornografie înainte, dar era în reviste, erau niște filme pe televizor, televizorul e mare, îl vede toată lumea în casă, nu te uiți. Una este să ai filmul pe telefon și nu te vede nimeni și să fie și ușor de descărcat și să meargă și cu viteză mare, da?
imediat devii prins, nu? Dependent. Ceea ce în anii 2000 era doar o tulburare de comportament generată de contactul vizual cu reviste pornografice, după 2000, prin pornografia digitală, a devenit o tulburare neurologică, comparabilă cu modificările din creierul unui dependent de droguri. Asta nu o spun preoții. Eu acum citesc dintr-un studiu făcut de un preot, preluat din niște cărți pe care le-am verificat. Există pe internet, unele se traduce și în românește, se poate verifica. Sunt studii făcute de neurologi. Când în urmă cu 20 de ani, populația a început să aibă acces la internetul de mare viteză, un enorm procent de oameni a început să consume pornografie online. Studiile neurologice au arătat încă de atunci, era sub control totul, că acest consum a provocat o serie de daune neurologice. S-a remarcat la dependenții de pornografie o dificultate în relațiile sexuale din lumea reală, în carne și oase, dar nu disfuncții sexuale. Adică nu li s-a stricat aparatul nici la nivel psihic, dar nici la nivel fizic. Dar totuși nu mai mergea relațiile dintre soți. Care este cauza acestor dificultăți? Aparent, suprasexualizarea cuplului ar fi trebuit să le îmbunătățească viața intimă. Zic ei că e educație sexuală. Se educe. Când, de fapt, consumul de pornografie se vede că produce o mutație serioasă, nu numai comportamentală, patologică, neurologică a vieții sexuale. Am fi foarte mirați să aflăm că doar cu 3 generații în urmă, pentru străbunicii noștri, viața sexuală nu era un eveniment vizual. Eu am fost șocat când am citit prima dată Viața Concitei, care mistică, și care declară foarte lejer în jurnalul ei că soțul ei, Pancio, nu a văzut-o dezbrăcată niciodată. Dar nu avea interesul să spună asta. Ea doar a vrut să spună că avea o monogramă ștampilată cu foc, nu, fier înroșit în foc pe piept, și Pancio n-a știut toată viața lui. Asta înseamnă că nu s-a dezbrăcat. Deci, pentru străbunicii noștri, viața sexuală nu comporta ceva vizual. Nu se dormea împreună și relația intimă nu se petrecea dezbrăcați sau la lumină. Paradoxal, viața lor sexuală funcționa foarte bine. Lucru evident din numărul mare de copii pe care aveau fiecare familie. Sexul real în lumea reală, nu în asta virtuală. În asta virtuală este vizual. În cea reală nu este o experiență vizuală. Nu-i nevoie. Cultura pornografică însă leagă sexul de experiența vizuală. O experiență care, fiind procesată în zona creierului, declanșează această dopamină. Substanța care cere mai mult, care declanșează pofta, care activează instinctul de vânătoare, de cucerire, lucru de care, evident, soțul nu are nevoie pentru soția sa, pe care a cucerit-o deja, e cu el în dormitor. Nu trebuie să mai cucerească, e acolo. Cei care consumă pornografie dezvoltă o parafilie de voyeur, a cărui plăcere constă doar în privire, în pofta ochilor de a vedea și de a dori mai mult. Nu este o nevoie sexuală reală, ci una întreținută artificial în scopuri comerciale. Nu pot să mă gândesc la locul acela din Apocalipsă în care nu cade Babilonul cel Mare și acolo în listă sunt descriși comercianții care plâng după. Și când s-a uitat îngerul în ce vindeau comercianții, au găsit și suflete. Nu este deci o nevoie sexuală reală, ci una întreținută artificial în scopuri comerciale. Una care produce disfuncții sexuale care au nevoie de tratament, de medicație și treptat duc la comportamente sexuale aberante. Ceea ce noi trăim astăzi, cu accelerarea normalizării homosexualității și transexualității, nu toată nebunia cu
IQXA, nu știu cât sunt, este doar un efect direct al acestui fenomen al pornografiei digitale gratuite, zice-se gratuite, probabil cel mai mare experiment psihologic desfășurat vreodată. Tinerii de astăzi, noi știm astăzi de la Papa Benedict al XVI-lea, că înainte să moară, n-a putut să moară fără să zică lucrul ăsta. Că statul german a făcut asta. Pentru Germania, pentru noi au făcut statul român. Tinerii de astăzi s-au născut deja scufundați în această cultură pornografică. Ei nu știu lumea fără așa ceva. Cum noi nu știm lumea fără televizor, ei nu știu lumea fără așa ceva, fără internetul acesta. Deja la clasa a doua, a treia, băieții sunt cu pornografia în buzunar. Ei nu știu cum e fără. Evident că nu li se pare ceva nociv. Cu un telefon în mână, în doar 10 minute, copiii au acces la mai multă pornografie decât ar fi conceput strămoșii noștri în toată viața lor. Numai în 10 minute. Dar creierul acestor copii este tot același creier ca și al strămoșilor noștri, cu aceleași mecanisme legate de lipsuri și de nevoi. Dopamina nu provoacă plăcerea, ci doar instigă spre căutarea unei plăceri noi. Fie că este ceea ce simțim în fața mâncării preferate, fie că este ceea ce se simte în unirea intimă a soților. Dopamina este cea care determină creierul uman să caute o recompensă imediată și, prin urmare, ne stimulează să vânăm, să căutăm. Ne încurajează să căutăm senzațiile plăcute, tocmai pentru că ne face plăcerea așteptării unei recompense care va sosi imediat. Nu ne place ce vine. Nu se caută obiectul căutat. Se caută plăcerea de a aștepta venirea obiectului. De exemplu, cine nu este dependent de pornografie, poate să fie dependent în același fel și tot prin internet de site-urile de cumpărături. Tot cumpără și cumpără și cumpără și cumpără și cumpără. Dar când a ajuns pachetul acasă, ce e asta? Mai cumpără. E plăcerea de a cumpăra, e pofta de a... Plăcerea asta de a aștepta să vină ceva nou. De exemplu, secretăm dopamină când derulăm pe telefon lista de produse a unui site de cumpărături și simțim o dorință incontrolabilă de a cumpăra ceva, deși știm că nu avem nevoie de lucruri respective. Dopamina ne face să cumpărăm doar pentru plăcerea de a cumpăra, de a obține, pentru că găsim plăcere în căutarea însăși a produsului râvnit, nu în produsul propriu-zis. Aici este activ același mecanism cerebral care îl face pe bărbat să se plimbe pe stradă, vânând vizual femei, doar pentru plăcerea pe care o provoacă ideea de a le cuceri, deși nu intenționează să le cunoască vreodată în lumea reală. Îi face plăcere doar să le pândească, să le urmărească. Și ar fi foarte dezamăgit de ce a găsit dacă le-ar cunoaște la o cafea, așa că se lasă încântat cu aviditatea urmăririi prăzii posibile, nu reale. Nu i-ar place întâlnire cu o femeie reală, dar urmărește 10 femei pe zi, prin oraș. Există voyeur, este o tulburare. Tot așa funcționează, tot cu dopamina funcționează. Problema aici nu este atât comportamentul care produce daune minore. Femeia cumpărătoare nu va goli cardul de salariu al soțului. Bărbatul urmăritor nu va ieși la întâlnire cu femeile după care se uită pe stradă. Deci astea sunt cumva sub control. Nu asta e problema. Problema serioasă este în altă parte. Acest comportament produce și menține în creier un exces de dopamină. La fel cum ar fi excesul de dopamină cauzat de pornografia de pe internet. Nu contează că se uită pe stradă sau că se uită pe telefon, este același lucru. Și lucrul acesta, excesul de dopamină, provoacă modificări fizico-chimice în creierul uman comparabile cu cele care apar atunci când se utilizează un drog. Sau comparabile cu cele din creierul unui dependent de jocurile de noroc. Știți că și pe ăștia e greu să-i scoți.
Studiile neurologilor au demonstrat că mecanismul adicției este legat de dopamină și de capacitatea receptorilor de dopamină din creier de a o capta. Neurocercetătoarea Nora Volkov, directoarea Institutului Național de Cercetare a Abuzului de Droguri în Statele Unite, încă din vremea lui George W. Bush, foarte mult timp este ea acolo, a reușit să documenteze diferența de dinamică perceptibilă, cuantificabilă, între administrarea de cocaină unei persoane dependente și administrarea de cocaină unei persoane care nu este dependentă. Da? Care sunt modificările în creierul fiecăruia dintre ei? Ce a constatat? Cu cât cineva prizează mai multă cocaină, cu atât are nevoie să prizeze și mai mult pentru a obține un efect din ce în ce mai mic. Acest lucru se întâmplă deoarece în creier există dopamina, nu? Dar există și receptori de dopamină. Ori receptorii de dopamină, la un moment dat, după ce este prea multă dopamină în sistem, se blochează. Nu mai captează dopamină. Degeaba o produci, că nu mai simți efectul. Pentru că creierul nu mai e în stare să mai producă efectul, plăcerea. Nu mai este receptată dopamina și atunci trebuie să produci mai multă dopamină pentru a obține un efect mai mic. Niciodată cum a fost la început. Rezultatul este experiența universală a oricărui dependent. La început se folosește drogul pentru a se simți mai bine, dar după un timp îl va folosi doar pentru a se simți doar normal, cum se simțea înainte să începe să consume. Deci mai bine nu începea. Acum nu mai poate să fie normal decât cu drogul. Este foarte important că s-a putut demonstra științific că fenomenul pornografiei digitale folosește aceleași mecanisme cerebrale folosite în dependența de droguri. Doar nivelurile cantitative sunt diferite. Nivelul de dopamină. Cocaina provoacă o infuzie dopaminergică în creier. Cu cât este mai mare vârful de dopamină, cu atât mai mare este plăcerea. Și cu atât starea de, cum zic ei, high, de înălțare, este mai puternică. Nivelul de dopamină obținut prin pornografie este de doar 5 ori mai mic decât cel obținut prin cocaină. E foarte mare. De asta este adicția. Doar de 5 ori. E ca un drog de 5 ori mai slab decât cocaina, pe care cel care consumă pornografie și le administrează în fiecare zi. Și statul știe și lasă accesul. Are nevoie de robi. Toate drogurile, alcoolul, cocaina, marihuana, toate aduc dopamina în sistemul neuronal în diferite moduri. Dopamina este un neurotransmițător creat pentru deficit, pentru lipsă. De pildă, în trecutul îndepărtat, când nu existau magazine pentru haine sau magazine pentru alimente, era nevoie de un efort susținut pentru a-ți obține mijloacele de trai. Dopamina era acolo în creier pentru a se asigura că omul va face tot efortul necesar supraviețuirii. Dar situația de astăzi este foarte diferită. Mai ales după pandemie, nu? Când am învățat să cumpărăm pe internet. Astăzi, cu banii în contul bancar, cu magazinele pline, cu comenzile online pentru prânz și cină, am zis pe cineva că a comandat și cafea pentru dimineață, pe internet. Dopamina este secretată foarte ușor și foarte des, până la adicție. Era greu să fii dependent de alcool când nu aveai acces la alcool distilat. Asta, cine știe, prin Evul Mediu. Era greu să fii dependent de tutun când era foarte scump. Era costisitor să fii dezfrânat când adulterul și divorțul erau proscrise, iar prostituția era singura cale foarte costisitoare spre plăcerea interzisă. Nu își permitea oricine lux. Numai bogații își permiteau luxul viciilor. Astăzi, au democratizat vicii. Astăzi, cu alcoolul și cu sexul virtual la distanța unui click,
capacitatea de dependență a crescut dramatic. Asta se întâmplă cu alcoolul, cu drogurile și cu pornografia, dar, și despre asta e în principal prelegerea noastră, nu numai cu acestea. O să facem probabil, mai ales dacă facem cu tinerii aceste întâlniri despre curăție, o să ne ocupăm strict numai de pornografie și de dependența de ea, dar aici ne interesează altceva. Astăzi nu mai e nevoie să fii un bețiv sau un desfrânat sau un pornograf notoriu pentru a fi înrobit, sclavizat de sistemul vânzătorilor de iluzii, prin manipularea perfidă a acestui mecanism cerebral al dopaminei. Aceeași dereglare, demonstrat științific, aceeași dereglare neuronală operează și în cel care nu s-a uitat niciodată la pornografie, ci este doar un adolescent normal care joacă jocuri video și își petrece toată ziua pe Instagram sau pe TikTok. Este exact același lucru. Aceeași dopamină, aceeași adicție, doar conținutul diferă. Dar efectele asupra stării generale este exact același. Va fi o legumă. Niciodată nu va fi unde e și nu va face ce face. Internetul este capabil să producă adicție. Nu produce o dependență chimică, așa cum face cocaina sau marihuana, care degajă enorme cantități de dopamină în creier în mod artificial, chimic, dar totuși, conform descoperirilor Norei Volkov, pe care am pomenit-o, același fenomen provocat artificial de droguri apare și atunci când există un exces de dopamină produs de mecanismul natural de căutare. Vestea umană, veste foarte bună pentru toate motoarele de căutare de pe internet. Deci, prin ideea de căutare se declanșează dopamină, care duce la adicție. Aceste motoare de căutare, noi știm Google, da, sunt mai multe și iată că au ajuns și Facebook un motor de căutare și toate aceste platforme social media au speculat acest mecanism natural pentru a crea o dependență la nivel global în scopuri comerciale. Zic că nu e pornografie, dar nici nu e nevoie, pentru că ei oricum se îmbogățesc. Uitați-vă câți bani are Zuckerberg ăsta de la Facebook. Din ce i-a făcut? Că Facebook-ul e gratis. Din cumpărarea sufletelor copiilor, a tinerilor și a oamenilor în vârstă către lumea pe Facebook. Acest mecanism a fost descoperit în anii 50 de un faimos psiholog american, Skinner. Acesta a învățat un porumbel că va primi mâncare, l-a închis într-o colivie și a pus niște butoane care nu aveau nicio legătură cu nimic, doar erau acolo. L-a învățat pe porumbel că dacă apasă o dată pe buton, îi dă mâncare. Ata i-a repetat până când nu a apăsat. Când a apăsat, cu ciocul, i-a dat mâncare. Și așa a mers o vreme. După care a schimbat. L-a pus că trebuie să învețe să cioconească de 3 ori. Tic, tic, tic. S-a supărat, până la urmă a învățat, că i-a fost foame. După ce a făcut de 3 ori, o schimbat, a început să alterneze. De 2 ori și dă mâncare, de 4 ori și dă mâncare, da? Și porumbelul, cât lucrurile au fost cumva ușoare și clare, a fost calm. Trebuia să apese cu cioc odată, era liniștit ca un birocrat. Acolo, liniștit. Când însă Skinner a început să alterneze momentul în care dă mâncare, încât el să nu mai știe când vine mâncarea, ce credeți că s-a întâmplat? Credeți că s-a oprit? Nu. L-a apucat o frenezie extraordinară, l-a apucat dopamina și pe el. Și a început să dea pur și simplu, frenetic, în toate butoanele, până când vine mâncarea. La un moment dat venea. El știa, intuia că nu știe porumbelul, că va veni mâncarea într-un viitor care nu e foarte îndepărtat, dar numai dacă apasă. Fiindcă primește la un moment dat
a apăsat, încântat de răsplata viitoare, de o răsplată viitoare și surprinzătoare că nu mai știa când vine. I s-a indus astfel falsa noțiune că, cu cât te comporți mai haotic, cu atât șansa de a primi o bruscă răsplată crește. Acesta este mecanismul care provoacă dependența de internet, de Facebook, de TikTok și de Instagram. Un mecanism care funcționează bazat pe sugestia unei recompense viitoare, apropiate și imediate. Din acest motiv, din cauza acestei caracteristici imediate a circuitului, persoanele dependente sunt incapabile să mai gândească în viitor. Pardon, să mai gândească la altceva decât la viitor. Deci se setează tot creierul numai pe ce urmează și pierd contactul cu lumea reală de acum. Dacă oferim, de pildă, unui dependent de droguri $10 și apoi îi spunem că dacă așteaptă o lună o să-i dăm 1000 sau mai mult dacă așteaptă un an, 80% dintre ei, neputând aștepta nici măcar o săptămână, vor dori imediat $10, deși sunt conștienți că pierd 99%. Pentru că pentru ei trebuie să vină răsplata imediat. Dar nu chiar acum. Chiar acum e plictisitor. Imediat, adică astăzi. Până mă culc. Nu ca și doza de drog. Astăzi trebuie să ia. Dacă îi dai direct acum lucru în sine, nu-i place. Nu-l satisface. Porumbelul lui Skinner a demonstrat că dopamina ne determină să căutăm o recompensă imediată în viitorul imediat, dar și că răsplata este mult mai mare dacă există elementul surpriză. Și-au studiat platformele acestea digitale, l-au studiat pe Skinner. Toate rețelele de socializare au mâncare pentru porumbei, care în acest caz suntem noi. Când ne abonăm la o platformă, oricare dintre ele, YouTube, Instagram, Facebook, platforma începe să ne studieze comportamentul, ne învață obiceiurile, învață chiar și orele, orarul în care avem tendința de a căuta cutare sau cutare lucru. Inteligența artificială a rețelelor este capabilă să detecteze toate acestea în detaliu și să stocheze aceste informații într-un mod organizat în baza de date a gusturilor noastre personale. Ne știu, numai Dumnezeu ne știe mai bine. Fiecare persoană are un dosar extraordinar de detaliat pe aceste platforme. Când, de exemplu, intrăm pe Instagram, eu n-am, dar cine intră știe, și începem, sau pe Facebook, și încep să derulez. Sigur, ați constatat că sunt multe lucruri care nu-ți plac. Vă amintiți de porumbelul care tot apăsa și nu venea nimic? Dar ce a făcut? S-a oprit? Nu, a început să facă și mai des. Așa și aceste platforme știu că dacă ne frustrează, ne creează o așteptare, o poftă și mai mare, insațiabilă de a veni ceva frumos, ceva ce ne interesează. Și atunci derulăm în continuare. Și știe exact cum ne studiază, am zis că ne-a studiat comportamentul, știe exact când ar fi prea mult și te-ai lăsat. Și vine ceva frumos, nu e la întâmplare, doar o adicție întreținută, foarte elegant. O face intenționat când ne dă ceva ce ne place. Rețeaua ne expune la experiența porumbeilor cu butoane declanșatoare aleatorii. Lucrurile care ne plac sunt amestecate cu lucrurile care nu ne plac într-o ordine nedeterminată. Deci nu știm când vom avea experiența plăcută, dar știm că este aproape, că ar putea fi în următorul videoclip sau la câteva secunde distanță. Tot timpul va veni unul, pentru că altfel știe că te lași. Și asta ne induce în starea frenetică a porumbelului Skinner, salivând din ce în ce mai mult, după mai mult. Nimic. Asta fie. Și asta pentru că dopamina este molecula care cere tot timpul mai mult. Este molecula lui +1.
Nu caută conținutul plus 1, ci doar adăugarea însăși. Îi place să fie mai mult. E pofta insațiabilă de mai mult. Pornografii, de pildă, nu se uită la filme niciodată de la un capăt la altul ca la un film obișnuit, ci petrec ore în șir, sărind de la un clip la altul, încântându-i nu ceea ce văd, uneori comportamente aberante nu interesează, ci savurând căutarea însăși în speranța, ca și pe Facebook, că o să vină ceva ce o să le placă foarte mult. Nu vine. Ceea ce caută, chiar dacă inconștient, nu este atât plăcerea sexuală, deși evident că hormonii lucrează și va fi și o plăcere sexuală, cât plăcerea cerebrală de a căuta plăcerea sexuală. Deci problema lor, problema dependenților de pornografie, nu este una sexuală, ci este o problemă a creierului. Demonstrabil științific. Nu se pot bucura de relația intimă cu soția, de exemplu, dacă îi întrebi, aproape invariabil toți vor spune același lucru, s-au plictisit de soțiile lor. Dar dacă îi întrebi, da, de ce? Nu știe să spun. Pentru că s-au plictisit de ele, nu pentru cum arată, ci pentru că ei tot timpul au nevoie de ceva nou și ea nu-i nouă. Ei trebuie să caute, să vâneze, să urmărească, și ea e acolo în dormitor. Păi asta nu te vâna pe ea, ci. Atunci nu-i satisfăcător pentru cel dependent. Aceleași lucruri se petrec și cu site-urile de dating. Caută persoane să întâlnească, dar îi place să caute. Când se întâlnește cu unul sau cu una la un ceai sau la o cafea, caut eu aici. Pentru că imediat ce s-a obținut ceea ce se căuta, din cauza dependenței, asta este un mecanism, deci dopamina te împinge să vrei mai mult, să poftești mai mult. Dar când ai obținut ce ai poftit, dopamina se reactivează imediat din cauza dependenței. Și atunci îți taie bucuria de a savura ceea ce ai obținut. Și omul se simte confuz, frustrat. Dar de ce fac asta? Și ca să iasă din această stare, va căuta din nou. Nu lasă pe dependent nici să se bucure de ceea ce a obținut. Nu, dacă îi vine, a comandat de pe nu știu ce site-uri de haine, a comandat un pachet cu o rochie. Cât e pachetul pe drum, este o frenezie întreagă. Deci că vine regele Mihai, nu știu cine, vine cineva. Când o vine pachetul, s-a uitat, asta după ce am luat-o. Dar nu se oprește, merge pe site și mai ia două. Excesul de dopamină ne ia așadar capacitatea de a aprecia ceea ce avem, clipa prezentă, acumul. Ține creierul în permanență proiectat înspre viitor. Omul nu se mai poate concentra pe acum și aici. Ai mâncare în frigider? Nu contează, trebuie să comanzi alta. Nu de pe taz. Ai comandat ceva? Nu contează când a venit ce a venit, trebuie să comanzi în continuare. Conținutul în sine te lasă rece și te deprimă. Contează doar anticiparea plăcerii virtuale. Rezultatul este ceea ce se întâmplă când se adună, de exemplu, o familie la masă. Și toți sunt cu ochii în telefoane. Nu? Ați pățit asta, bănuiesc, toată lumea a pățit. De ce? Pentru că ei, fiind dependenți deja de aceste rețele, nu? Ați văzut filmul Matrix. În Matrix, oamenii organici sunt bateriile roboților. Da? Este fantasy. Dar este o alegorie frumoasă și foarte adevărată. Da, probabil, sper că nu. Dar noi asta devenim. Noi încărcăm conturile bancare al lui Zuckerberg și toți cei ca el. Făcând ce? Chiar și când stăm la masă unii cu alții, trebuie să-i băgăm lui bani în cont. Dar nu i-am băgat mult, numai 2 cenți. Da, numai când e vorba de 10 de milioane de oameni care fac în aceeași secundă același lucru, 2 cenți foarte mulți pentru el.
Fac aceasta pentru că pentru cei dependenți de telefoane nu mai este interesant timpul prezent. Ceea ce contează este ceea ce vine după. Posibilul mesaj nou pe WhatsApp, posibilul like pe Twitter, posibilul nou videoclip al vedetei preferate pe Instagram, ceea ce e viitor. Dar viitorul imediat, nu viitorul de mâine, nu că îți faci planuri de viață. Bine ar fi. Nu, viitorul de până în seara asta. Au devenit porumbeii frenetici ai cutiei behavioriste. Cu asta nu vrem să demonizăm platformele acestea de social media. Vrem doar să spunem că acestea creează dependență, că proprietarii lor știu asta. Și am adăugat că le folosesc în continuare pentru că este foarte profitabil pentru ei și ei sunt dependenți de banii noștri. Această dependență este fatală însă, în încheiere, asta este ultimul lucru pe care îl spun în seara asta, pentru viața spirituală. O să ajungem peste 3 întâlniri să discutăm despre viața spirituală. Viața spirituală este o viață de acum, nu-i de mâine. Și acesta este unul dintre principalele motive pentru care milioane de oameni nu se mai roagă. Nu se mai pot ruga. Nu, și astăzi, dacă să te gândești, care e capacitatea noastră de a ne concentra la rugăciune după ce folosim aceste telefoane? Cât mai este capacitatea și cât ar fi fost, cum am zis la început, dacă am fi hotărât acum 25 de ani că noi nu le vom folosi. Dacă suntem permanent lansați în căutarea unei răsplăți viitoare imediate, suntem fatal distrași de la prezența lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nu ne vizitează niciodată în viitor, nici măcar în viitorul apropiat, ci ne vizitează întotdeauna în prezent. Deci niciodată nu suntem acasă. Tot timpul suntem duși. Vine penitentul la spovedanie: Părinte, am fost la Sfânta Liturghie, să mă ierte Dumnezeu, dar am fost în altă parte cu capul. Eu știu că asta a fost o problemă tot timpul, dar acum este o problemă cronică și globală. Este deja o problemă neuronală, nu este numai una comportamentală. Și diavolul știe și își dorește exact asta, ca noi să fim distrași de viitor sau pentru alții de trecut și complet rupți de prezent, de realitate. Mulți se înșală crezând că viitorul este mai aproape de eternitate decât prezentul. Dar uite că eternitatea este eternul prezent. Numai prezentul există cu adevărat. Trecutul nu mai e, viitorul încă nu e, de aceea eternitatea divină ne vizitează totdeauna în prezent. Așa spune Sfântul Pavel, Evrei 3,15, dacă astăzi auzi glasul lui, mâine poate nici nu mai ești. Din cauza robiei de viitor, dependenții nu se pot ruga. Nu contează care dependență. Nu contează conținutul dependenței. Nu se vor putea ruga. Nu vor fi în prezent. Ei întotdeauna se convertesc și se roagă mâine. O să ajungem la Sfântul Augustin. Doamne, așa vreau să mă las de toate vicile, dar nu astăzi. Astăzi ar fi prea plictisitor. Nu se pot concentra niciodată pe aici și acum. Pentru a scăpa din acest cerc vicios al dependenței de ecrane, trebuie să conștientizăm că telefoanele n-au fost concepute pentru divertisment. Unii le-au deturnat scopul, văzând că pot să facă foarte mulți bani. Oamenii s-au distrat și înainte să existe internet. Noi trebuie să reînvățăm să trăim aici și acum. Altfel, aparent trăim, dar în realitate viața ne-a fost deja furată cu amăgirea gratuității serviciilor digitale, care i-a îmbogățit peste măsură pe proprietarii acestor platforme și care acum dețin, cu aportul nostru, nu mare, dar destul, puterea de a schimba ordinea socială după interesele lor.
Așa au ajuns neomarxiștii să ne domine. Ne-au pus baterii, ne-au pus încărcătoarele lor de baterii. Trebuie să ne redeprindem să facem ceea ce facem. Dacă vorbim cu cineva, să vorbim cu acel cineva. Dacă citim, să citim, altfel vom fi tot timpul duși, manevrați, robi. Am fost eliberați de Hristos, dar ne-am făcut robii oamenilor. Când îmi spune cineva problema aceasta cu concentrarea la liturghie, eu întotdeauna spun același lucru. Când vorbești cu Dumnezeu, să vorbești cu Dumnezeu. Nu vrei să vorbești cu Dumnezeu, nu-L chema la audiență, nu intra în audiență. Că numai te faci de râs. Cum e să te duci în audiență la, nu știu, gândiți voi, la primar sau la președinte și să spună, da, te-am programat, uite, peste 45 minute poți să intri. Când să intri, tu ai plecat. Nu mai bine, nu cereai nimic, ca 2 ore când ceri, nu o să mai fie disponibil. Dă-i lui Dumnezeu să-i cere audiență și când a spus că e disponibil, să nu vii. Și mai rău, să vii și să te uiți pe pereți. Nu spune, dragă. E să te uiți așa pe pereți, cum stau copiii pe telefoane la masă. Așa lucru. Când tânăra Sfânta Tereza de Avila a învățat să se roage rugăciunea reculegerii, a citit o carte, se numea Al treilea alfabet spiritual, scris de Francis de Osuna. Acolo, prima regulă pe care a citit-o a fost aceasta. Continua vigilență. Întotdeauna să meargă împreună persoana și spiritul ei. Adică trupul și atenția. Oriunde mergi, să iei cu tine și gândul tău. Să nu meargă trupul într-o parte și atenția minții într-alta. Să nu pierzi din vedere niciun moment ceea ce faci. Fă ceea ce faci. Fii acolo unde ești. După porunca Domnului, să nu te lași dominat de griji, căci inima noastră este ca un vas în care Dumnezeu vrea să toarne harul, dar care este crăpat în atâtea fragmente câte griji de viitor avem. Nu contează cât de îndepărtat e viitorul sau cât de apropiat. O inimă împrăștiată va produce o înțelepciune de viață împrăștiată, fracturată, fragmentată. Nu va fi niciodată o înțelepciune divină, se numește înțelepciune lumească. Calea de întoarcere de aici este reunirea tuturor grijilor de viitor, a tuturor aspirațiilor viitoare într-una singură, care chiar să merite prioritate, întâietate. Așa cum ne-a spus Hristos, căutați mai întâi Împărăția lui Dumnezeu. Această adunare în sine este singura care readuce omului plăcerea de a sta în sine însuși prezent și de a nu mai fugi după chimere și iluzii viitoare care niciodată nu vor mai ajunge la el. În prelegerea următoare vom continua analiza acestei sclavii moderne scăpate de sub control și a căii pe care ne putem recupera adevărata libertate spirituală. Lăudat să